Salut, fraților! Bun venit la un nou episod. În acest episod vreau să vă arăt cum să vă puneți hack pe Roblox pentru Robux, partea a doua. Deci să-i dăm nume. O să aveți link-ul la acest site în descriere pe care vă luați. Deci, așteptăm. Deci primul lucru care vreau să vă zic, când faceți ciclu, va trebui să stați numai așa, că dacă eu stau pe YouTube foarte mult, când intrați să se știe să știu de la cap. Deci, intrați pe Roblox, stați să șterg aici. Intrați pe Roblox ca orice un normal. Încă așa vă vine, vă plictisiți și vreți să intrați pe Roblox. Așa. Dați pe, mai întâi copiați de aici, copiați absolut tot, dați click dreapta, deci copiați tot, click dreapta și copii. După aia, dați pe Robux, click dreapta, inspectează. Voi puteți să puneți pe pauză, dați click dreapta pe acesta care vi-l deschide. Edit HTML. Selectați și ștergeți. Îi dați paste și închideți. Și va trebui să vă apară admin acolo. Dați la admin. În primul rând îi dați pe butonul subscribe și vă puneți la canal. După aia aici scrieți cât Robux vreți. Da, atâta. Dați preview. Vedeți aici că a apărut. Și mai dați ei. Și fiți tot încarcă așa până la 99%. Și la 99,99% veți sta 50 de ani până vi se încarcă. Și uite așa aveți Robux în câteva minute până vi se încarcă 99,99 mai spus. Și trebuie să stați numai pe pagina asta. Deci dacă stați mai mult de 10 minute pe pagina asta, adică mai mult de 5 minute, gata. Visul ștergători trebuie să o luați de la capăt și faceți cu capăt. Deci cam asta a fost cu acest episod, fraților. Vedeți aici în 3 minute. În 3 minute v-a spus set pe Roblox. Deci cam asta a fost cu acest episod, fraților. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!